Cursul de comunicare este o călătorie fascinantă în care oamenii practic descoperă acest instrument extraordinar pe care Dumnezeu ni l-a oferit și pe care noi nu știm că îl putem folosi și cum anume îl putem folosi. Punem accent pe cuvânt dintr-o perspectivă care nu este neapărat despre semantică, morfologie și așa mai departe, ci este ceva mult mai mult decât atât. Punem accent pe comunicare ca spațiu de conexiune care se creează între două persoane. Pune accent pe responsabilitate, pe integritate. Practic, oamenii vin să redescopere ceva ce au deja. Practic, în cursul de comunicare, ce facem este să dăm la o parte acele lucruri care ne împiedică să vedem în comunicare un instrument și un dar extraordinar. Ai putea să-ți bagi la buzunar încă un instrument pe care să-l aplici în toate domeniile din viața ta. Când vorbim despre comunicare, vorbim despre ceva care este valabil în toate aspectele vieții noastre. Inclusiv, sau mai bine zis, pornind de la comunicarea pe care noi o avem cu noi înșine. Oferă o altă perspectivă din care poate fi privită comunicarea. Oferă o perspectivă clară a întregului. Cursul este ceva foarte practic. L-am numit că este o călătorie în cunoaștere. În momentul în care noi vorbim despre cunoaștere, vorbim despre experiență.